Îngăduiți-mi să închei citindu-l elegie pe care am scris-o chiar în această dimineață de duminică. Adio, fratele meu geamăn, tristă duminică trăim, om bun și drag și fără seamăn, abia acum te prețuim. Adio, forță a naturii, te-au pus pigmei la pământ, complotul bubei și al urii te-ar hărțui până la mormânt. Curând vor răsuna colinde, curând Crăciunul va veni și candele se vor aprinde pe întinsul scumpei românii. Un scaun gol va fi la masă, precum e tronul princial, și un strop de vin de tămâioasă noi vom vărsa plângând amar. E o zi de toamnă, aurie, ce pace dulce împrejur, doar eu sunt ca o rană vie, ce îmi dai, Doamne, să îndur? De ce ni-l iei așa de vreme pe cel mai nobil dintre noi, crucificat peste poeme pentru cei mulți flămânzi și goi? De ce rămân toți ticăloșii, cei mincinoși și paraziți? Și în vremea asta generoșii în patru țări sunt răstigniți. Fă o minune și ridică acest nenorocit blestem și vindecă-ne tu de frică, e tot mai greu, nu mai putem. Ai milă, Doamne, și îndurare de acest colos cu miere în grai și pentru inima lui mare dă-i viață veșnică în rai. Adio, țara te iubește, românii goliu cu un astear, azi steaua ta pe cer pornește. Adio, fratele meu drag!